putem să învățăm absolut din orice experiență și de la oricine. Dar există două condiții. În primul rând trebuie să vrem. Ce înseamnă asta? Că uneori noi spunem că știm totul. Și a doua condiție este să credem că putem să învățăm din absolut orice. Spre exemplu, eu aș putea zic, da, vreau să învăț ceva, dar nu pot să învăț ceva de la cineva 10 ani mai mic ca mine. Credeți că o să învăț? Chiar dacă o să dai niște informații foarte bune, eu o să-mi închid mintea. Nu se poate să învăț. De unde credeți că putem învăța cel mai mult? În ce situație? Orice situație. Din orice situație, eu aș spune, din situațiile mai puțin favorabile. Adică din greșeli. Și mi-a plăcut foarte mult cum spune Robert Kiyosaki, că învățământul formal ne învață să nu greșim. Ne învață că greșelile nu sunt bune și nu numai asta, dar ne pedepsește atunci când greșim. Și ce credeți că se întâmplă? Nici nu mai încercăm, de fapt, să ieșim din norme. Încercăm să facem în așa fel încât să fie totul previzibil și să mergem doar acolo unde suntem confortabili. Și vreau să vă spun că, de fapt, atunci când greșiți, învățați cel mai mult. Dar iarăși există o condiție să ne depășim un pic ego-ul, orgoliul. Pentru că, uite, dintr-un feedback negativ, dintr-un feedback constructiv, pentru că nu există feedback negativ, nu? Eu aș putea să spun, uite, asta mi-a zis că nu am zâmbit destul, că am stat așa sau că m-am mișcat sau că am stat cu un picior. Păi, nu se poate. Nu e adevărat. Nu are dreptate. Pentru că orgoliul meu nu-mi permite. Dar dacă aș spune, asta e puțin, ce ar fi dacă aș învăța ceva din asta? Dar vreau să învățați și din lucrurile bune. Și pentru că tot am făcut paralela cu public speaking, feedback-urile apreciative sunt foarte utile. În primul rând pentru că știm ce am făcut bine și ce putem să repetăm. Și în al doilea rând pentru că dacă știm că am făcut ceva bun odată, putem să facem și a doua oară. Mai exact ne dau încrederea în noi. Încrederea că putem să reușim din nou. Dar vreau să vă spun că aceste lucruri au efect doar dacă le aplicăm cu consecvență. Învățarea din greșeli și din succese are efect dacă facem aceste lucruri la o perioadă destul de scurtă. Adică venim aici, ținem un speech și după aceea dacă mai ținem un speech peste un an, cred că uităm total și ce am greșit și ce am făcut bine. Și repetați cât mai mult aceste lucruri. Din ce mai putem să învățăm? Putem să învățăm de la alții. Chiar dacă experiența este cea mai importantă, putem să învățăm și din greșelile altora. Sau chiar din cărți. Mulți spun că, băi, nu trebuie, n-ai cum să înveți din cărți, trebuie să te duci să aplici. De adevăr, cel mai important este să aplici. Dar putem să învățăm enorm și din cărți sau din greșelile altora. Spre exemplu, pot să vă recomand pentru public speaking una dintre cărțile lui Dale Carnegie despre public speaking, pe care mi-a recomandat-o și Paul. Și vreau să vă spun că am învățat foarte multe, adică am evitat anumite greșeli. Nu am aplicat, pur și simplu am evitat din prima. Dar cum mai putem să învățăm de la ceilalți este să fim inspirați de ei. Spre exemplu, vorbeam cu un trainer foarte bun, prieten de-al meu, și l-am întrebat, bă, cum faci să te aplici așa bine? Păi că ai un talent născut, nu-i așa? Și el mi-a zis, prima dată când am ținut training, am făcut toate greșelile posibile. Absolut toate greșelile. Și atunci eu m-am relaxat și am zis, bă, stai puțin, că și el e om ca mine. Și a greșit și el. Asta m-a inspirat foarte mult. Și al treilea mod în care putem să învățăm, din punctul meu de vedere, este din propriile emoții. Mai exact, urcând aici pe scenă, să rămân la exemplu public speaking, poate avem niște emoții foarte puternice. Și uneori ne spunem, nu e bine să avem aceste emoții, nu? Sau alteori ne enervăm că nu a ieșit prea bine. Vreau să vă rog să fiți atenți la evoluția emoțiilor voastre. Și o să învățați foarte mult din ele. Pentru că în acest fel o să vă dezvoltați, o să creșteți și emoțiile o să reflecte acest lucru. Vreau să recapitulez. Putem să învățăm din absolut orice și absolut de la oricine, dacă vrem și dacă credem. Cel mai eficient mod este să greșești și din greșeli să înveți, dar nu uitați să învățați și din lucrurile bune. Aplicați cât mai consecvent aceste învățături pentru a avea efecte cât mai rapide. Nu uitați să învățați și de la ceilalți și să fiți și inspirați de ei.
Și în final, fiți atenți la emoțiile voastre, pentru că pot învăța foarte multe lucruri. Vreau să vă spun în încheiere că dacă vom fi capabili să învățăm din absolut orice, vom crește ca făt frumos. Câteva luni vom putea să facem anumite lucruri care altora le-ar lua ani întregi.